fraților, bine v-am regăsit la un mic vlog în care eu acum am să merg puțin până la magazin pentru că m-a trimis străbunica mea. Tocmai ce am terminat de filmat un Hunger Games și l-a pus la upload. Nu uitați de regula mea care o să o zic iară, dar nu cred că o să mai zic de multe ori pentru că cred că știți ce aveți de făcut. Dacă aveți preteza, nu uitați să se uite pe acest canal și dacă le place, se aboneze. Da, noi acum mergem la biserică, suntem prin sat. Trecem pe la biserică. Așa. Bun. Acum noi vom merge pe aici frumos, la noi este urât, e ignorat, nu poți să stai afară. Trebuie să mă duc să iau ceva de la magazin și după asta o să vedem noi ce o să facem. Deocamdată este cam bine ușor, pot să zic. Acum noi vom merge, sunt bătrân pe stradă, dar nu-i băgăm în seamă, zicem doar un bună ziua, că sunt cam oamenii educați, nu? Așa e vorba. Ia să că trec să te față să ce fac cu așa, bun, gata. Dacă întrebați de ce fac cruce în fața unei biserici, este din cauza că eu sunt în pas cu mersul la biserică și sunt și la mir. Am împlinesc 12 în mai. Și nu mai am nici mult, desigur. Bun. Bă, ce întuneric e afară, bă. Bine, din cauza că sunt niște brazi. Acum, noi vom merge pe aici. Eu voi păsa cât de mult pot, pentru că, da, încerc, bă, o să opri camera. Așa. Bun, încerc să fac cât mai mult posibil, să fac câte ceva. Sărmâna! Da, fraților, așa se face la mine sat, eu sunt educat. Vorul meu e puțin mai enervat, dar nu contează. Bun. Văd acolo ceva în mașină. Poate vântul puțin. Ia auziți porumbelul. Bun. Când voi ajunge la magazin, voi pune puțin pauză. Și când voi ieși, voi începe. Pentru că da, de ce nu? Da, acum mai avem puțin. Mai am puțin și eu. Și ajung. Uitați capătul drumului. Iar acum voi merge pe aici. Văd acolo un copil care aruncă cuchete. Salut! Și ce faci? E bună filmarea asta. Da? La asta, uite. Ce e aia? Telefon. Filmez. Pentru YouTube. Eu am canal. YouTube. Fraților, ia să mă dau repede. Hop. Hop, hop. Așa. Bun. Acum că ajungem. Acum că ajungem, eu voi pune pauză și ne vedem când voi ieși, ok? Bun, fraților, am revenit după ce am ieșit de la magazin. Am luat ce trebuie, un sac de nylon. Iar acum ne pregătim de mers acasă. Chiar mergem acasă, să fiu sincer. Ia, hai să facem ce mai trebuie. Să-i oprim fața mașinii. Gata. Că suntem șmecheri, mergem. Mamă, și viteza au ăștia. Am luat ceea ce trebuia. Acum noi vom merge liniștiți acasă și putea să fac un episod de Hunger Games cu vărul meu.
Așa. Scuzați că am ținut așa, telefonul. Așa. Nu băgați în seamă pozarea de jos, pentru că este ceva ce am făcut să verific dacă am o bubă după ureche. Bun. Suntem prin sat. Acum mai avem puțin. Trebuie să trecem tot înainte încoace și după care să luăm un pic într-o parte. Nu e greu, nu? Știu. Era un om care îl cunosc, e vecin cu mine. Mai că pe partea cealaltă, pe drumul ăsta. Eu locuiesc pe celălalt. Da, și nu uitați dacă vă place la vlogurile și toate episoadele, am să încerc să postez cât mai des vloguri și gaming, cât de mult pot. Am filmat 6 minute. Săruna? Bun, mai avem puțin. Hai să alergăm, facem o tură. Devenim sportivi, fraților! Ui, o baltă! Era să calcă aici în baltă asta. Uitați acolo ce căței braznici. Uitați dacă vă place să-mi ziceți ce ați vrea voi să fac pe Minecraft. Ce ați vrea voi să fac? Asta aș vrea eu să-mi ziceți. Ce să fac? Serie, minigame-uri, Skywars și toate astea. Ceva de genul. Să-mi lăsați în comentarii și cine va fi de acord cu seria, cine va avea cele mai multe like-uri la răspunsuri serie, va fi câștigătorul care voi alege de la el sfatul să fac serie. Sau la Skywars, sau la Build Battles, în fine. Hunger Games. Deocamdată am făcut un Hunger Games, sper că mi-a plăcut. Bun. Am ajuns acasă, de aici o să încheiem acest episod. Și ne vedem data viitoare. Bye, bye!